Hai să facem cunoștință. Bună, eu sunt Flavia și sunt studentă în anul 3 la Facultatea de Litere, Istorie și Teologie. De ce Minds Hub? Minds Hub pentru că este un concept nou, inovativ și pentru că este locul perfect pentru a fi creativ și pentru a te dezvolta. Acum descrie-te în 3 cuvinte. Păi, sunt o fire sensibilă, ambițioasă și prietenoasă. Care este rolul tău în echipă? În echipa Minds Hub eu mă ocup de partea de social media. Ce îți place cel mai mult la Hub? La Hub cel mai mult îmi plac oamenii, spațiu și faptul că putem lucra într-o echipă faină. Foarte. Spune-mi care este supereroul tău preferat? Supereroul meu preferat e Batman. Și atunci, care este superputerea ta? Superputerea mea cred că este dedicația. Ce faci când ești la Minds Hub? Când nu sunt la Minds Hub îmi place să citesc, să mă plimb, să ies cu prietenii și îmi place să fac origami. Dacă s-ar face un film despre viața ta, care ar fi titlul? Nu te da bătut. Frumos. În ce țară ți-ar fi plăcut să te naști? În Franța. În sistemul educațional, spune-mi 2 lucruri pe care le-ai înlăturat. 2 lucruri pe care le-aș înlătura, cred că birocrația și învățarea mecanică. Așa. Și 2 lucruri pe care le-ai promova. Deschiderea profesorilor față de elevi sau studenți și voluntariatul. Să continuăm cu întrebările serioase. Care e viața ta preferată? Ciocolată. Și care este personalitatea care te inspiră? Un om care mă inspiră este Brian Tracy. Ce te motivează pe tine cel mai tare? Cel mai mult mă motivează dorința de a evolua și încurajările atunci când fac un lucru bine. Ce este atât de special în conceptul Minds Hub? Cel mai special în conceptul Minds Hub este ideea de educație colaborativă. Ce înseamnă pentru tine educația colaborativă? Educația colaborativă presupune lucrul împreună a studenților, profesorilor și a companiilor, adică mediul de afaceri, sub aceleași valori comune.